Potrivit sursei citate, fostul șef al fiscului Șerban Pop i-a predat lui Sorin Alexandrescu o copie după contractul original dintre firma lui Mitică Dragomir, SC Bodu SRL și RCSRDS, reprezentată de Ioan Bendei. Miza șantajului a fost de 36 de milioane de euro. Pentru a justifica în fața procurorilor de ce a dezvăluit informații confidențiale, Șerban Pop ar fi invocat normele legale privind transparența, potrivit unor surse din anturajul acestuia. Șerban Pop le-ar fi spus anchetatorilor că avea suspiciuni cu privire la contractul dintre firma controlată de șeful Ligii Profesionale de fotbal Mitică Dragomir și firma de cablu RCSRDS. Sursele precizează că Șerban Pop chiar ar fi intenționat să sesizeze Direcția Națională Anticorupție cu privire la acest caz, dar n-a mai apucat. Totodată, surse din lumea controlorilor fiscale au precizat pentru evenimentul zilei că Șerban Pop și-ar fi folosit de mai multe ori influența pentru a procura documente de la alte instituții ale statului. În unele cazuri, nici nu avea dreptul prin lege să le ceară, a folosit instituțiile statului pentru alte interese de el știute. Șerban Pop a refuzat să-și spună punctul de vedere. În dosarul de șantaj, pe lângă Sorin Alexandrescu și cele două societăți comerciale implicate, SC Antena TV Group SA și Intact Publishing SRL, sunt urmăriți penal Dan Voiculescu, Camelia Voiculescu și Daniel Matiescu.